Salutare, dragile mele! Bine ați venit pe canalul meu! V-am promis că vom lucra împreună, Rochița Miss. Iată că am făcut cele două părți din față și vă invit să lucrăm împreună. Draga mea Cerasela, manechinul meu care mă ajută întotdeauna, are mărimea S, eu port mărimea M, așadar a fost nevoie să probez ca să ajung la croiul perfect. Am pus așa estimativ pe Cerasela un sutien, iar apoi am prins cu acele, cu gămălie, cele două părți din față ca să îmi fac o idee cum o să arate rochița în partea de sus. Pentru că rochița noastră în partea de sus va avea două jumătăți, două jumătăți identice. În acest episod o să croșetăm cele două jumătăți din față, iar în episodul următor, spatele. Iar în ultima parte, în cea de-a treia parte, vom începe modelul din partea de jos și vă asigur că o să fie un model foarte frumos, spectaculos. Pentru această rochiță voi folosi bumbacul mercerizat Miss de la Alize. O bobină are 50 de grame, ca și lungime 280 de metri. Bineînțeles, firul îl găsiți la Vion Magazin pe Facebook, Violete Happy Needles. Voi utiliza o croșetă tulip de 1,60 de mm. Producătorul ne recomandă aici să folosim croșetă între 0,75 și 2 mm în funcție de proiectul nostru. Bineînțeles, contează foarte mult și tensiunea cu care lucrăm. Eu mi-am luat 7 bobine. Cu prima deja am început jumătatea din față, am făcut prima jumătate, o să o vedeți imediat și vom croșeta împreună cea de-a doua jumătate pentru că este identică. Am croșetat deja prima jumătate din față și o să vă inserez foto ca să o vedeți. Cerasela are mărimea S, eu port mărimea M. De ce avem acest maio în imagine? Ce vă sfătuiesc? Luați din garderobă un maieu sau o bluziță care vă vine la perfecție, astfel încât atunci când începeți prima jumătate din față, din prima cu piciorușe duble, și o să vă pun în colțul de sus din dreapta linkul către tutorial, va trebui să puneți primul rând pe acea piesă din garderobă care vă vine la perfecție și o să știți unde trebuie să vă opriți. Imediat vă arăt. Realizăm o buclă, o punem pe croșetă, firul de început îl lăsăm puțin mai lung pentru că îl vom pune în ac și ulterior, la sfârșit, îl vom ascunde pe dosul lucrului. Și v-am spus că vom croșeta din primul rând, cu piciorușe duble. Iată care este motivul pentru care eu insist să începeți din prima cu piciorușe duble. Pur și simplu, în timp ce lucrăm primul rând, îl punem pe maioul care ne vine la perfecție și ne dăm seama cât trebuie să croșetăm, astfel încât să avem prima jumătate. Pentru mărimea mea, pentru mărimea M, am nevoie de 67 de piciorușe duble. Am croșetat primul rând, am 67 de piciorușe duble. Vom continua și vom croșeta
17 rânduri. Deci am deja primul rând, încă 16 rânduri. La fiecare rând vom avea 67 de piciorușe duble. Și folosim metoda pentru a obține marginea perfectă. Vom ridica astfel piciorușul dublu în primul ochi, picioruș simplu, iar apoi în bucla din stânga un alt picioruș simplu și astfel am făcut primul picioruș dublu. Este mult mai plin și vom avea o margine perfectă. O să vă pun în colțul de sus din dreapta tutorialul care vă duce la explicații pas cu pas, astfel încât să aveți și voi marginea perfectă. În al doilea ochi vom face al doilea picioruș dublu și vom continua cu câte un picioruș dublu în fiecare ochi până la sfârșitul rândului. Prin urmare, ia uitați, la început de rând este foarte plin, nu există acel spațiu. Vom avea în total 17 rânduri, fără nicio modificare, la fiecare rând câte 67 de piciorușe duble. Am croșetat cele 17 rânduri, continuăm cu rândul numărul 18, rând la care vom avea scădere atât la început cât și la sfârșit. Începem rândul numărul 18, ridicăm primul picioruș dublu, adică facem piciorușul simplu, iar apoi în bucla din stânga un alt picioruș simplu. Și vom croșeta două piciorușe duble împreună, adică ochiurile aferente piciorușelor duble numărul 2 și numărul 3. Jeteu, introducem croșeta în al doilea ochi, tragem firul, jeteu, tragem firul prin primele două bucle, nu finalizăm piciorușul dublu. Jeteu, introducem croșeta în al treilea ochi, tragem firul, jeteu prin primele două bucle. Avem 3 bucle pe croșetă, jeteu, tragem firul prin acestea. Și astfel am croșetat două piciorușe duble împreună, adică o scădere, din două ochiuri vom rămâne cu un singur ochi. Și vom continua, vom lucra câte un picioruș dublu în fiecare ochi, aproape până la sfârșitul rândului, când vom executa o nouă scădere. Am ajuns aproape la sfârșitul rândului. Mă voi opri la ultimele 3 ochiuri pentru că vom avea o nouă scădere. Au mai rămas 3 piciorușe duble pe rândul anterior. Vom face o scădere și vom lucra două piciorușe duble împreună, exact cum am făcut la începutul rândului. Jeteu, introducem croșeta în ochi, tragem firul, jeteu, tragem firul prin primele două. Ne oprim și nu finalizăm piciorușul dublu. Jeteu, introducem croșeta în penultimul ochi, tragem firul, jeteu, tragem firul prin primele două. Avem 3 bucle pe croșetă, jeteu, tragem firul prin toate. Și astfel am realizat o nouă scădere în ultimul ochi, ultimul picioruș dublu. Și am terminat și rândul numărul 18. Am ajuns la 65 de piciorușe duble, aveam 67, am făcut două scăderi și avem acum 65 de piciorușe duble. Continuăm cu rândul numărul 19, ridicăm un picioruș dublu și vom face o nouă scădere. Vom avea două piciorușe duble lucrate împreună. 1, 2. Vom continua cu câte un picioruș dublu
în fiecare ochi, exact cum am făcut și la rândul anterior, iar la sfârșitul rândului vom avea o nouă scădere. Am ajuns la sfârșitul rândului, mai am 3 ochiuri și voi face o scădere, voi lucra următoarele două piciorușe duble împreună, iar în ultimul ochi voi face un picioruș dublu. Și am terminat și rândul numărul 19, am rămas în 63 de piciorușe duble. Voi continua cu rândurile 20, 21, 22 și 23 și voi scădea la fel la început și la sfârșitul rândului. Voi termina rândul numărul 23 cu 55 de piciorușe duble și ne vom reîntâlni la rândul numărul 24. Am terminat și rândul numărul 23, am rămas în 55 de piciorușe duble și puteți observa cum părticica noastră ia contur. Și vom continua să scădem de la rândul numărul 24 până la rândul numărul 33 inclusiv, însă vom face două scăderi la începutul rândului și alte două scăderi la sfârșitul rândului. Vom termina rândul numărul 33 cu 15 piciorușe duble, iar apoi vom continua cu breteluța noastră în funcție de lungimea dorită. Începem rândul numărul 24, ridicăm piciorușul dublu, adică facem piciorul simplu, apoi în bucla din stânga un alt picioruș simplu și realizăm prima scădere. Două piciorușe duble împreună. În al doilea și în al treilea ochi. O altă scădere. Două piciorușe duble împreună în al patrulea și în al cincilea ochi. Facem o recapitulare. Deci, am ridicat piciorușul dublu și avem două scăderi. Continuăm cu câte un picioruș dublu în fiecare ochi și ne vedem la sfârșitul rândului. Am ajuns la sfârșitul rândului, mai am 5 ochiuri și voi avea două scăderi. Două piciorușe duble lucrate împreună, prima scădere, și alte două piciorușe duble lucrate împreună, cea de-a doua scădere, și a mai rămas un ochi în care voi face un picioruș dublu. Și iată că am terminat și rândul numărul 24, am rămas în 51 de piciorușe duble. Voi continua și voi scădea și la următoarele 9 rânduri. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Voi avea două scăderi la începutul rândului, două scăderi la sfârșitul rândului, exact cum am făcut la 24. Și vom termina, cum v-am spus mai devreme, rândul numărul 33 în 15 piciorușe duble. Și iată că am terminat și rândul numărul 33, am rămas în 15 piciorușe duble. Voi croșeta în continuare breteaua. În cazul meu, la o înălțime de 1,78 m, eu am lucrat 16 rânduri. Voi face câte un picioruș dublu în fiecare ochi. Și voi croșeta de la rândul numărul 34 până la rândul 49 inclusiv. Vă sfătuiesc să probați și să vedeți dacă aveți aceeași înălțime la breteluță. Ajustați în funcție de mărimea voastră. De asemenea, dacă ați început cu mai multe piciorușe duble și la un moment dat va trebui să ajungeți la 15 piciorușe duble, calculați astfel încât să aveți scăderi și pe parcursul lucrului.
și vă stabiliți să scădeți, de exemplu, odată la 7 ochiuri, odată la 8 ochiuri, în funcție de numărul total al piciorușelor duble, ținând cont de faptul că va trebui să terminați rândul numărul 33 cu 15 piciorușe duble. Sau dacă doriți ca breteluța să fie mai lată, o faceți după bunul plac. Voi ridica primul picioruș dublu, iar apoi voi face câte un picioruș dublu în fiecare ochi. Am terminat și cea de-a doua jumătate, voi ați terminat prima jumătate și, mare atenție, nu tăiați firul. Puneți un marcator în partea de sus și începeți cea de-a doua jumătate din față cu altă bobină. Și să vă explic de ce. În momentul în care o să finalizați și spatele, o să faceți o probă și o să uniți în partea de sus. Și este posibil să aveți nevoie de mai puține sau de mai multe rânduri, pentru că una este să o punem așa estimativ pe noi și alta este să unim în partea de sus de probă și să practic să o probăm în adevăratul sens al cuvântului. Încă o chestie, ce idee mi-a venit în timp ce croșetam, în timp ce finalizam. Puteți în partea de sus să continuați cu breteluța și să scădeți până când ajungeți, să zicem, undeva la 10 sau la 9 piciorușe duble și să faceți breteluța mai lungă, astfel încât sus la umer să o legați, adică să legați părțile din față cu spatele. Cred că ar veni frumos și așa. Eu încă nu sunt decisă, având în vedere că lucrez și în același timp filmez, vreau să termin și spatele și să fac o probă și să văd cum ar veni mai bine. Am pus cele două părți pe manechin, pe cerasela le-am fixat cu ace cu gămălie ca să-mi dau seama cum ar veni estimativ cele două părți din față și sunt foarte încântată, îmi plac la nebunie. Eu voi continua, voi croșeta spatele și ne vom revedea în următorul episod, pentru că o să vă explic pas cu pas cum facem și spatele.